Vedeți cum trăiesc oamenii pe aici. Nu duc o viață tocmai plăcută. Hai că pe aici e complicat și interesant. Da, paradis este demențial. Sunt unele locuri unde apa este mizerabilă, chiar lângă plajă. Uite și acolo unde sunt acei tineri, în față au plastic. Și-au luat amendă, au blocat scuterele cu lanțul pentru că au parcat neregulamentar. Mi se spune că promovez substanțele interzise. Avem și un robot chiar în fața noastră cu o trusă de prim ajutor. Cu toate că sunt foarte stricți, extrem de stricți, nu te lasă cu plastic. Turiștii nu se dezmint. Apa este cristalină, sunt foarte mulți pești pe sub apă. Este de vis. Pentru mine e paradis. Salutare prieteni și bine v-am regăsit! Bine ați revenit într-o nouă aventură după India, după Orientul Mijlociu, după nebunia pe care ați văzut-o în ultimele vloguri. Astăzi o să fie ceva mai liniște, mai relaxant, pentru că, după cum bine știți, dacă urmăriți acest canal de la început, de fiecare dată, în fiecare an, în luna ianuarie suntem în Thailanda. Este locul unde pentru noi înseamnă relaxare, așa că nu avea cum să nu venim și în acest an. Pe lângă asta, aici a început aventura, iar acum, pe 20 ianuarie, se împlinesc 4 ani de zile de când a început toată această nebunie, de când călătorim non-stop, zi și noapte, era să spun, dar ați înțeles ideea, se fac 4 ani și surpriză pentru noi, avem și 400.000 de urmăritori în 4 ani, ceea ce este extraordinar, este mai mult decât mi-aș fi imaginat, mai mult decât am visat. Bine, eu visez multe, dar realist vorbind era greu de crezut că asta se va întâmpla într-un timp atât de scurt, pentru că deși nișa de travel în România a crescut, nu suntem atât de mulți pe cât mi-aș fi dorit eu. Adică în România nu sunt atât de multe persoane pasionate de călătorii pe cât aș vrea eu, pentru că din punctul meu de vedere călătoritul este ceva ce nu are preț. Așa că în vlogul de astăzi o să explorăm această insulă micuță. Ne aflăm în Koh Tao. Nu am mai fost aici până acum, este pentru prima dată, chiar dacă venim destul de des în Thailanda. Am zis că de această dată să vedem și locuri diferite. Koh Tao este o insulă foarte mică din golful Thailandei, renumită pentru scufundări și snorkeling. Asta o să fac. Este un hobby pentru mine, îmi plac scufundările. Îmi place să văd ce se ascunde sub apă, așa că ceva mai târziu o să luăm o barcă. Acum pur și simplu am ieșit din hotel și am luat-o la pas. Nu este atât de mare insula, vă spuneam, taxiuri găsești și nu prea. Poți să-ți închiriezi un scooter, dar vreau să explorez așa cum îmi place mie, pe jos, să văd ce surprize ascunde această insulă. Foarte mulți turiști, foarte mulți tineri, foarte mulți backpackers, că tot vorbeam de scufundări. În această zonă avem un club, avem și o plajă în acea zonă, dar nu acum. Vreau să mai mergem puțin pe stradă. Ideal este să-ți închiriezi un scooter, nu costă foarte mult, dar eu sunt în dubii, adică vreau și nu vreau. Nu am mers de foarte multe ori cu scooterul, mi se pare periculos, cu toate că aici insula este mică și s-ar putea, dar dacă te uiți pe statistici, foarte mulți turiști ajung în spital sau mai rău din cauza scuterelor, pentru că nimeni nu respectă mai nimic pe aici. Cam așa arată această insulă. Sper să vedem și aceste frumuseți sub apă. Restaurante, văd acolo în 360 viewpoint, așa că mergem, chiar dacă avem de urcat, că aici se termină și asfaltul între ghilimele, cimentul. O să discutăm în acest vlog și despre această aventură care a început acum 4 ani de zile, iar 4 ani mai târziu ne-am adunat 400.000 de oameni care urmăresc în mod frecvent acest canal de YouTube. Vă mulțumesc încă o dată și am să vă rog pe ceilalți, cei care încă nu ați apăsat butonul subscribe, deși urmăriți vlogurile în mod constant, statistica de la YouTube asta arată, nu ne urmăriți, nu ați apăsat subscribe și am să vă rog să o faceți pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută, contează foarte mult. 50 de baht, nu este foarte mult, dar este
principala sursă de venit a oamenilor de aici. Oh, da, merită, fără doar și poate. Ce frumusețe, priviți și voi. Păcat că nu rămânem mai mult acum, văzând apa, văzând zona de sus. Avem doar 4 zile, 4 nopți de cazare și acea plajă este foarte frumoasă. Apă perfectă și multă, foarte multă verdeață, este tot ceea ce îmi doresc. Foarte frumos, cred că o să vedem și de pe partea cealaltă, pentru că spune vedere 360, că trebuie să ne scoțăm. Este ce frumos se vede și de aici, doar că avem soarele în față, pe această parte, este de vis. Acolo jos vreau să ajung, pe acel ponton. Și au aici 100 de baht o cafea, undeva la 3 euro, 5 euro un cocktail. Sunt decente, aș putea spune prețurile. Cartofi prăjiți 3 euro, parcă 100 de baht erau 3 euro, asta să verific, 2,70. Iar intrarea a fost 1,30 euro. Nu s-a terminat, mai urcăm, cred că de aici vedem 360, în adevăratul sens al cuvântului. Da, paradis, este demențial. Cred că biletul ne oferă și un discount de 50 de baht la o băutură sau Pepsi, Fanta, un Sprite, gratuit. May I have one water, please? Capunca. O să mai revenim, o să revin și cu Andreea. Referitor la urmăritori, la cei 400.000 care au decis să urmărească acest canal de YouTube, vreau să le mulțumesc și celor de pe Facebook, pentru că și acolo sunt foarte mulți, suntem foarte mulți, puțin peste 900.000, ne apropiem de 1 milion. Asta și pentru că inițial eu am început această aventură pe Facebook, nu pe YouTube. Primul an Facebook-ul a fost forța, ca să spun așa, după care regulile jocului s-au schimbat, Facebook-ul s-a transformat, se transformă ușor, ușor în TikTok, iar asta pentru mine cel puțin nu e bine, că nu sunt un mare amator al TikTok-ului, al clipurilor scurte, cu toate că trebuie să ținem pas cu schimbările, așa că, după cum ați observat, începând cu luna decembrie, am început să public foarte multe reel-uri pe Facebook. O să încep și pe Instagram și pe TikTok, pentru că asta este, trebuie să ținem pas cu schimbările, așa cum vă spuneam. Acum coborâm. Cred că ne îndreptăm către acel traseu pe care îl vedeam de sus. Sincer, e mult mai frumos pe jos decât cu scuterul. Bine, ajungi mai rapid dintr-o parte în alta. Vedeți cum trăiesc oamenii pe aici. Nu pot să trec cu vederea aceste lucruri. Înțeleg, insula este frumoasă, apa este perfectă, din punct de vedere turistic totul este la superlativ, cel puțin până acum, din câte am văzut până acum, dar localnicii nu duc o viață tocmai plăcută. Casele lor arată cum arată, mai multă barăci pe alocuri, cum aici principalele plaje, Freedom Beach. Salut! Români, suntem peste tot. Salut! Salut, te urmărim! Mersi mult! Ce faceți, în vacanță? Da. Ați fost doar aici sau ați mers prin alte? Samui, Copangan, mă vedau. Ah, ok. Dar în partea cealaltă, în Pipi, în Phuket, mergeți? Nu. Și am la partea asta, facem toată. Eu sunt pentru prima dată în partea asta, până acum mergeam dincolo. Sincer, dincolo e mult mai aglomerat, mult mai... Da. Mult aici. Nu e chiar atât de turistic. Da, e mult mai bine. E mult mai bine, da. Ai loc peste tot, și la plajă, și la atracții. Aici chiar e, mai ales aici în Cotao, chiar e ca să ce vezi pe internet. Exact, da. Mai ales pentru scufundări, eu sunt pasionat de scufundări, de snorkeling și da, exact. Ai încercat sau? Da. Îmi place, adică pentru asta vin. Cât timp sunteți aici? Am ajuns în Bangkok, am făcut revelion în Bangkok, iar de atunci am stat 7 zile în Bangkok, după care am ajuns în Koh Samui 4 zile, mai avem aici 4 zile, ne întoarcem în Koh Samui, după aia mergem în Phi, mă întâlnesc cu câțiva prieteni acolo. Prima impresie că e prima dată pentru noi în Thailanda, okay. Koh Samuiul mi s-a părut așa, că ai de unde să alegi, la restaurante, să te mergi, să vezi. Acolo, da, multe restaurante internaționale, Așa zic, că cine merge în Koh Samui pentru plaje, un pic o să fie dezamăgit. Da, depinde. Dacă te miști, poți să încerci în Koh Samui partea de nord, mi se pare superbă, foarte puternic. Exact. Da, dar dacă vrei ceva autentic, să te rupi de turism și de... Da, exact. N-am stat la resort. Mai prins și un pic de, poate fi o săptămână, prins
un pic de vreme rea și plajele automate, dar nu mai ești la fel. Mâncarea cum vi s-a părut? Mâncarea lor? Mi-a plăcut la asta mui. Dar trebuie Am să și mâncat în știi unde să locații. mănânci. Păi asta e, că trebuie să te uiți la review-uri, trebuie să cauți puțin. La majoritatea restaurantelor la care am fost, au fost pe plajă, așa mai aglomerate un pic. Exact, acolo e cel mai Pe bine. unde vedeam oameni mulți, acolo mergem, că practic Nu prea am mâncat. E bine să te uiți și la review-uri, pentru că îi contează foarte mult. De multe ori, ei dacă reușesc să atragă turiștii, chiar dacă mâncarea nu e bună, sunt mulți turiști la terasă, oamenii care trec văd că sunt mulți turiști și poți să-ți iei și țeapă. Dar se întâmplă mai rar, asta e, acum na. Eu cele mai mari țepe le-am luat la restaurantele fancy, știi? Acolo unde merg să mănânc, unde mănâncă localnicii, nu a fost niciodată problemă. da, Nu știu, în Costa Muiera cu Abita. da. E o cafenea și plaja acolo e. E foarte locală. Nu Ok. știe nimeni. Am înțeles, nu cred că am fost. Da. Aquabic, am zona din nord. Dacă vă întoarceți înapoi, Mergem, că mai avem zborul de acolo și o să avem Așa avem și noi. 4 zile de Bine, acolo. plecăm și sâmbătă avem zborul spre casă. Și de acolo se și vede acolo. Exact. Da, da. Da, apa e extraordinară, culoarea. Apa e cam ca și aici, e frumoasă. Dar e zona localnică și nu știe lumea de ea. Adică eu am văzut la niște blogeri, dar e din Thailanda. Am înțeles. Mulți sunt dezamăgiți de mâncare doar pentru că văd cum este, ai văzut, pe stradă mergi sau cum gătesc ei. Street Da. Noi am încercat street-ul și a fost foarte Și da, au restaurantele lor pe care le-au ele. Prăjala am încercat gătită pe grătar. Da, mi-a părut bine. Și nouă. O lăsăm. Ciao. Noi te urmărim, pe noi te mai vedem. Mersi frumos. Poate pe viitor și tu pe noi, nu știu. Trimiți un mesaj pe Instagram, acolo sunt mai puține, și am contactul vostru, așa când e, putem să discutăm. Sau... Sigur. Hai, numai bine. Mersi. Spor la treabă. Mersi, pa. Foarte mulți români și în Thailanda, dar asta se întâmplă de mulți ani, nu este de acum. Am întâlnit cu multe persoane, părerile sunt împărțite, 50-50 aș putea spune. Mulți sunt dezamăgiți, foarte mulți, de fapt nu sunt foarte mulți, că sunt 50-50, fericiți, încântați și dezamăgiți. Mulți spun că mâncarea nu este bună, cu toate că în momentul în care vii pentru prima dată, da, ai parte de un șoc cultural. Dacă nu ai mai fost prin astfel de țări, ai parte de un șoc cultural fără doar și poate, dar pe parcurs lucrurile se vor schimba. Spun asta din experiență proprie, pentru că în 2018, când am ajuns prima dată în Thailanda, nu făceam vloguri pe vremea aceea și noi am fost dezamăgiți de mâncare și de mizeria din Bangkok în principal, după care lucrurile s-au schimbat radical. Și oamenii au făcut ceva în această privință. Bangkokul nu mai este atât de murdar, cu toate că sunt zone unde găsești mizerie. Priviți ce frumos este pe aici. Am uitat să filmez și în față. Sunt zone mizerabile, sunt zone cu probleme, dar când vine vorba de mâncare, o consider țara cu mâncarea, să nu zic cea mai bună, dar în primele locuri. Acum depinde de preferințe. Pentru noi așa este. Mâncarea este extraordinară, mâncarea mâncată acolo unde mănâncă localnicii, nu în restaurantele pentru turiști, pentru că în momentul în care mergi în acele restaurante, Koh Samui este plin de astfel de restaurante, acolo mâncarea nu are treabă, nu are legătură cu mâncarea tradițională thailandeză. Totul este făcut, gândit pe gustul turiștilor. Nu că ar fi ceva rău, dar nu este nimic autentic. Iar dacă vii în Thailanda și încerci pizza sau știu ce alt fel de mâncare și nu-ți place, ești dezamăgit, nu poți să spui că nu-ți place mâncarea thailandeză. Mergi în piețe, acolo găsești mâncare extraordinară. Vezi cum gătită pe loc. În piețele de noapte, acolo aș avea rețineri, pentru că poți să-ți iei țeapă, pentru că nu de fiecare dată mâncarea este proaspătă. Este gătită dimineața și ți-o vinde seara. Nu peste tot, dar se poate întâmpla. Știu că sunt foarte mulți români care vin în Thailanda, văd asta, mă întâlnesc cu foarte mulți români aici care îmi spun că au urmărit vlogurile de pe acest canal și au venit aici. Motiv pentru care o să fac un vlog cu și despre mâncare. Cred că o să-l filmăm în Phuket, pentru că de acolo avem zborul de plecare, ajungem pentru câteva zile. Ne vedem cu un prieten acolo pe care mulți dintre voi îl cunoașteți și o să facem un vlog cu mâncare tradițională,
pentru că vă sunt dator cu un astfel de vlog, dator de anul trecut. Cei ce ați văzut vlogul cu pricina știți la ce mă refer, așa că o să lămurim și acest subiect. Dacă nu ați văzut vlogul cu Dan, o să vă las un link în descriere și o să încercăm să răspundem și la întrebările voastre, care sunt foarte, foarte multe întrebări puse acum un an de zile. Nu uit, așa că mă țin de promisiune. Am ajuns la plajă, pentru asta am plătit 1,30 € pentru a veni pe plajă și mai e și aici un viewpoint. Nu știu dacă o să mergem pentru că am fost deja într-o parte. Foarte, foarte frumos. Îmi mențin părerea, am ajuns în paradis, o zonă perfectă, curată, cum spuneau și tinerii de mai devreme, curățenie. Cu părere de rău, cred că o să abandonez Phi Phi Island, insula mea preferată din Thailanda. Aici este mai pe placul meu. Ar fi trebuit să fac asta acum câțiva ani, să schimb, pentru că acolo este frumos, dar este foarte, foarte aglomerat. Cred că poți să te cazezi pe aici. Da, sunt camere, căbănuțe de închiriat. Am un singur lucru în minte în acest moment. Abia aștept să revin, iar data viitoare cu siguranță să rămânem mai mult timp aici. Este locul perfect pentru relaxare. Acum, dacă nu ești pasionat de apă și de astfel de locuri, înțeleg, nu e pentru tine. O să iei un taxi, dacă ai obosit. Mergem către următorul viewpoint, către următorul loc, de unde se spune că o să avem o priveliște extraordinară. Avem și o funie de care să ne ținem, este ceva mai abrupt, mai palpitant, mai pe placul meu, dacă vreți. Foarte multe nuci de cocos acolo sus, sper să nu cadă una chiar acum. Ce frumos se vede, ce frumusețe! Și plătim 35 € pe noapte. Atât ne costă cazarea în această zonă. Bine, e drept, nu avem o asemenea priveliște, pentru că ne-am decis pe ultima 100 de metri. Thailanda nu era pe lista noastră, pentru că anul trecut ne-a dezamăgit. Anul trecut era foarte aglomerat, foarte mulți turiști, motiv pentru care am decis să schimbăm zona. Prețurile foarte mari, condițiile mult sub nivelul la care ne obișnuise Thailanda. Stai că pe aici e complicat și interesant în același timp, dar am făcut bine că am revenit, pentru că lucrurile în acest an sunt diferite, sunt ceva mai puțini turiști, chiar și în Bangkok, mult mai puțini aș putea spune. Am găsit prețuri mai mici. Hotelul din Bangkok, care anul trecut costa 80 € pe noapte, anul acesta l-am găsit la 55, la cea mai bună cameră din hotel, anul trecut era cea mai proastă 80. Pe lângă asta au făcut restructurări, nu de personal. Au renovat clădirea, camerele arată bine, ceva mai moderne, mâncarea a revenit la normal, prețurile corecte, decente. Am și încălzit, am luat ceva cu mânică lungă pentru că soarele este foarte puternic. Cum facem aici? Cine mă filmează? Cine și cum? Am reușit. Acum nu mai contează priveliștea. Toată această aventură, tot acest traseu merită 50 de baht. Wow! Nu e simplu, dar merită. Trebuie foarte mare atenție, pentru că și aici au avut loc multe accidente. A venit momentul să coborâm. Știți că nici la coborâre nu este simplu, dar merită fără doar și poate. S-a făcut foame. O să mâncăm ceva. S-a alăturat și Andreea. Hai să vedem care sunt prețurile pe această insulă. Sunt ceva mai mari față de ce am întâlnit până acum în Thailanda, dar este și normal. 20 de baht un orez simplu, o porție de orez, fried rice, crispy chicken 200, avem și la 100 de baht. Sunt ceva mai mari prețurile aici. Vedem, ne decidem și revenim. A venit mâncarea, vedeți ce bine arată. Porc cu sos, orez. Andreea și-a luat fried rice, orez prăjit cu ou și aici ai pui sau porc? Pui. Pui, tot pui cu nuci, caju și legume. Nucă de cocos, este 50 de baht nuca de cocos. La tine e 200, 110, 180. O să vă spun la final prețul, arată foarte bine și îmi plouă în gură. Nu o să mai filmez în momentul în care mâncăm, pentru că v-am zis, o să fac un vlog cu mâncare din Thailanda, separat. Doamne, ce bine arată! Să avem poftă! Ne îndreptăm către Shark Bay. Ar trebui să vedem rechini în această parte a insulei. Intrarea este gratuită, nu ai voie să aduci nimic din exterior. Avem și muzică, scaune,
Nu știu dacă avem plajă, putem închiria 100 de baht masca și 500 de baht depozit. Mâncare, băutură, nu știu dacă au fost. Nu e plajă, e doar pentru snorkeling. 50 de baht acolo, un Sprite, un fresh 100 de baht. Priviți cum se vede. Acolo avem plajă, Andreea. Aici avem gunoaie, asta este. Doar că acolo e mai mult pentru plajă. Bine, și apa este curată, bănuiesc că nu o să vezi mare lucru sub apă. Aici, pe lângă gunoaie, este și o zonă pentru snorkel foarte bună, pentru că văd multe persoane și acolo și putem vedea rechini. O să intru și eu. Suntem din nou la plajă. Arată foarte, foarte frumos zona. Freedom Beach 2 se numește. Mai devreme am fost la acel viewpoint, am văzut priveliștea, de fapt a văzut-o și Andreea. Priviți ce frumusețe. Păcat că în apă, aici în apropiere, este mizerie. Sunt dezamăgit, pentru că sunt unele locuri unde apa este mizerabilă, chiar lângă plajă. Nu peste tot. Spre exemplu acolo, Freedom Beach 1, a sărit și un pește. Acolo este curățenie, oamenii curăță. Aici nu, așa că nu te atrage, nu poți să intri în apă. Uite și acolo unde sunt acei tineri, în față au plastic. Saci. În rest, totul este extraordinar. Uite, oamenii adună plasticul din apă. Aici avem dita mai muntele de gunoaie, dar nu fac față. Hai să vedem ce găsim în această parte a insulei. E cam atât. Haideți că am luat un taxi, ne îndreptăm către partea cealaltă a insulei. Să știți că aici nu avem tuk-tucuri și nu avem mașini mici, doar jeepuri, mașini mari, 4x4 și scutere, cum este și cel din față. Gata și aventura cu taxiul, 2 km și jumătate. Puteam merge și pe jos, doar că este foarte cald astăzi. Aici avem partea mai animată a insulei, Saireh Beach, de acolo până în partea cealaltă, foarte multe baruri. Fără doar și poate ne aflăm pe o insulă a tinerilor, persoane până în 25 de ani la fiecare pas, cred că 90%. Partea aceasta este foarte frumoasă, de aici poți să mergi pe jos până pe această insulă, până pe aceasta, foarte frumos. If I want to see this, how much? 300 baht for one person. Yeah. There and back. And how much time I will have here? Last time then you want to go 4 o'clock. And you will stay with me there? You want to go there? And Yeah. then you come back here. Yeah. About at 350. I go pick up. I wait 350? there. Ok. 300 de persoane, 600 dus întors, asta este bine. Prețurile cam acestea sunt peste tot. Am mai întrebat, poți să negociezi, dar pentru 50 de baht, 100 de baht. Poți să iei un tur cu barca la grămadă, sunt undeva la 100-200 de persoane pe barcă, plătești 600 de baht, 550-600 pentru un tur de 5 ore. Vizitezi aceste insule, practic dai roată insulei, după care te oprești în câteva locuri pentru a face snorkeling. A spus că ne duce și ne lasă acolo, după care se întoarce la 4 după noi. Îl credem pe cuvânt, trebuie să plătim înainte. Este plin de pești, vedeți ce e acolo. Vă spuneam ceva mai devreme de tururi, cam așa arată o barcă, plătiți 550 de baht de persoană pentru 4-5 ore și faceți înconjurul acestei insule. Mai există și speedboat-ul, 25 de persoane din câte am înțeles, 1000 de baht de persoană. Foarte mulți pești, apa este cristalină, sunt cei mari care vreau să îi mănânce pe cei mici. Bine că avem apă, avem de unde să cumpărăm apă, mai bine zis, pentru că am plecat fără apă, nu ne-am luat nimic, pur și simplu. Am ieșit din hotel, am luat un taxi, aveam în minte să ajungem aici și iată-ne aici, total nepregătiți, tipic nouă. Aici trebuie să plătim 250 de baht de persoană, deci nu este gratis, nu ai voie cu drona, nu ai voie cu băuturi din afară, nu ai voie să pescuiești, deci nu aveam voie cu băutură din afară. Deci, am făcut bine că nu ne-am luat apă,
o cumpărăm degeaba. 250 de baht de persoană plus alți 300 sau 250 de baht să vii aici. Asta în cazul în care nu vii cu un grup. Dacă vii cu un grup și plătești 550 de baht să faci și turul insulei, acești 250 de baht oricum îi plătești. Nu zic că este ceva rău, pentru că trebuie curățenie, ne place când vedem curățenie. Putem urca până aici, un viewpoint, suntem în această zonă, am venit pe aici avem toaletele. This one, how much is this? 120. I want water, I'm thirsty. ไม่เป็นไรเราเรียน Haideți să cu bere, doamnă. Nu vreau apă. Să aducem sticla înapoi. 45 de baht. Îmi desfăcuse o bere. Eu am zis apă și am desfăcuse o bere. Acum cine o să cumpere berea respectivă, nu știu ce să zic. E răsuplată. A sesizat foarte bine Andreea. Fără plastic. Fără plastic, dar paiele sunt din plastic. Avem și 2-3 restaurante, nu pot să zic că le recomand, din mâncarea pe care am văzut-o și din note, dacă te uiți la review-uri, nu merită, au nota 2 și prețuri foarte mari. Prețurile le pot înțelege pentru că ne aflăm unde ne aflăm, dar notele, adică calitatea mâncării, nu prea pot să o înțeleg. Suntem pe o limbă de nisip, avem 3 insule micuțe legate, conectate de aceste fâșii de nisip și acolo o să mergem și pe partea aceea și aici. Acum este vizibil că nisipul este adus de oameni. Înțeleg, apa nu este atât de adâncă și se retrage. Cred că în trecut acest lucru se formase într-un mod natural, dar acum, din câte observ la fața locului, este întreținut de localnici pentru că arată bine și fac bine ceea ce fac. Adică și eu aș fi făcut la fel. Este un loc perfect din toate punctele de vedere. Pentru relaxare, poți să-ți închiriezi un caiac, poți să faci scufundări, snorkeling. Este, da, cu siguranță să revenim și anul viitor aici. Avem și grădinile japoneze undeva pe aici, pe dedesubt. Sunt și puncte de observare. Nu știu dacă aici sau acolo poți să te urci până în vârful acestei insule, care de fapt este un munte din piatră și copaci. Ce fel au crescut acești copaci printre pietre, este extraordinar. Cu toate că sunt foarte stricți, extrem de stricți, nu te lasă cu plastic. Turiștii nu se dezmint și introduc plasticul aici, nu doar că îl introduc, asta nu ar fi o problemă. Îl aruncă la întâmplare. Trist, dar așa este omul. Momentan rămân la aceeași părere. Îmi place mult mai mult față de Phi Phi Island. Apa este perfectă și aici. Poate este și datorită acestor pietre, poate este și pentru că am schimbat zona și văd ceva diferit. Acum să-mi spuneți voi că nu arată bine și că nu este frumos. Sunt foarte mulți pești pe sub apă. Este de vis. Pentru mine e paradis. Aici nu mai avem plastic, nu mai avem mizeria pe care o văzusem în prima parte a vlogului. Cum e, Andreea? Place la nebunie. E peste Pipi? Sau Fifi? Clar, peste. Și acolo am zis că este wow și este paradis. Multe ori acolo și cred. Exact, am fost de 6 ori, cred, sau 5, 6, de 5 ori. Era momentul să mai schimbăm. Trebuie să părăsim insula, din păcate. Este până la ora 4. Până la ora 4 ai voie aici. Cam toată lumea strânge. Păcat că trebuie să plecăm. Asta este. Data viitoare, aici, în partea dreaptă, apa este mult mai adâncă. Pe când pe partea stângă trebuie să mergi până acolo la acele bărci pentru a fi apă cu adevărat adâncă. Este la fel de curată și pe stânga și pe dreapta. Voiam să mergem și acolo sus, în vârful insulei sau pe acel ponton. Nu am mai ajuns, pentru că ne-am bucurat de apă, ne-am bucurat de soare și de această frumusețe. E nebunie în această zonă. Suntem lângă port, foarte multe școli de scuba diving pentru cei ce vor să facă scufundări. Avem și saloane de masaj, nu atât de multe ca în alte părți, iar aici lucrurile sunt mai serioase, sau cel puțin așa par la prima vedere. Noi căutăm un ferry, nu speedboat. Cred că aici ar fi bine să întrebăm, dar este ocupat acum. Mergem puțin până în port. Până la urmă am luat un catamaran, este la fel de mare ca un ferry,
la fel, ceva mai mic și mai lent, pentru că ferii aveam doar la ora 16:30, ajungeam la 19 și ceva, pierdeam toată ziua și nu e ok din punctul meu de vedere pentru noi, pentru că vrem să profităm de zi acolo, la plajă. Avem hotelul chiar pe malul mării, o să vedeți ceva mai târziu tot în acest vlog, pentru că o să fac un singur vlog cu câte puțin în fiecare zi. Problema este că taxiurile aici costă aproape cât drumul de aici pe cealaltă insulă, pentru că au prețuri fixe, adică minimul este 300 de baht. Noi, cum avem hotelul ceva mai departe de port, plătim 300 de baht, cum am plătit și mai devreme de ne-a adus aici. Asta este. Iar biletul pentru ferii, pentru catamaran a costat 600 de baht. Pe alte insule poți negocia când vine vorba de taxi, merg aplicațiile, aici nu au prețuri fixe. Bine, taxiurile arată așa și trebuie să înțelegi, pentru că și consumul este diferit. Mașinile costă mai mult, taxiurile sunt mai scumpe, e de înțeles. Cu toate acestea, să știți că prețurile nu sunt atât de mari. Sincer, vă spun, un par mai ieftine ca în cealaltă parte a Thailandei, ca în Phi Phi, și chiar și ca în Phuket. Sau poate erau mai scumpe anul trecut, iar anul acesta sunt mai mici, cum s-a întâmplat și în Bangkok. Ajungem și în Phuket și o să vedem. Un scooter, din câte văd, 250 de baht, cred că pe zi, da, pe zi, sau ceva mai mare, la 350. Și nu trebuie să lași pașaportul original, ai nevoie de o copie sau de o poză. Masajul, 200 de baht 30 de minute, 300 o oră, cu ulei 350 și tot așa. Cam acestea sunt prețurile peste tot, 50 de baht în plus sau în minus. Aici avem o frizerie, un barbershop, un tuns, 300 de baht, 300, atât am plătit. Unde m-am tuns, Andreea, că am uitat? În Bangkok? Da, tot atât am plătit și în Bangkok. Cât în drum cu taxiul, 2 km și jumătate. Avem supermarketuri, schimburi valutare, de toate pentru toți. Aici avem un domn care ne face de mâncare, dacă vrem. Marea este acolo. În acea parte avem o piață de noapte. Am fost puțin seară, doar că este exclusiv pentru turiști. Cred că este prea devreme. Vrei, Andreea, să ne uităm acum sau mai târziu, cât e mai aglomerat, nu? Masaj peste tot. Masaj și iar masaj. Ne îndepărtăm puțin de zona turistică. Aș vrea să văd unde trăiesc, unde mănâncă localnicii, pentru că aici o să vedeți ceva mai târziu. Mai târziu se aglomerează și este mai interesant. Foarte multe cluburi, restaurante, terase, dar în proporție de 95% sunt exclusiv pentru turiști. Greu găsești un local cu mâncare thailandeză autentică. Dacă vrei mâncare din Italia, găsești foarte multe restaurante, sunt foarte mulți italieni aici. Am văzut și australieni. Am dat chiar peste un restaurant belgian, o altă plajă micuță, liberă de această dată. Chiar acum dau seama că aici este liberă. O zonă perfectă pentru poze și acolo în partea unde suntem noi, chiar dacă este privat, lumea poate să vină să se așeze fără probleme pe plajă, cu prosopul, chiar și pe șezlong, din câte am văzut. Atât timp cât sunt libere, nimeni nu spune nimic. Avem și un robot chiar în fața noastră, cu o trusă de prim ajutor și instrucțiunile aferente. Până la urmă am găsit fix ce căutam, o piață, să spunem mai pentru localnici, cu toate că este aproape imposibil să găsești ceva doar pentru localnici. Turiștii sunt peste tot, de fapt suntem peste tot. 100 de baht kilogramul de mango, acesta este honey mango, foarte bun. Mangostinul 80, 72 de baht papaya. Hello! În partea aceasta avem murături, după care pui, carne, pește, 120 de baht în pește, 140, 300 creveții, hello, 300 sepia pe kilogram, prețurile sunt pe kilogram. Aici avem pește uscat, sau afumat, mai bine zis. Un domn care taie durian. Vrei, Andreea, durian? Nu. Vreau să mâncăm, să încercăm fructe de toate. Nu cred. Broscuțe, iar aici avem țestoase, broaște țestoase, iar aici sunt rioase. Pepene, banane, 25 de baht.
au 1 kg, dar sunt verzi. 25 de baht sunt 3 lei. Și aici o nucă, dar e foarte mică nuca de cocos. Da, nu are rost. Undeva la 1,50 lei, 1,60 lei. Turnați la grătar. De fapt, sunt un fel de crembuști, pui prăjit, pește prăjit. Uleiul este curat, adică nu pare ulei de motor. Nu pui la grătar, 50 de baht, un piept de pui, 20 o aripioară, 2 lei, 3 lei, 70 de baht porția de mâncare, 70 fried rice-ul. Bucătăria arată interesant, tipic thailandeză, papaya salad 70, prețuri normale. Aici se pregătesc pentru Muay Thai. Avem arena chiar în spatele acestui bar. Cred că este în această seară. Așa arată piscina hotelului nostru. Este cam târziu, este ora 10 seara. Pe plajă încă mai avem focuri, celebrele jonglerii cu foc. Într-adevăr, pe alocuri este aglomerat, dar această zonă, această parte a Thailandei nu este sufocată de turiști, cum am văzut în alte locuri. Cel puțin în această perioadă, noi suntem la sfârșit de ianuarie 2026. Nu știu motivul, nu știu dacă întotdeauna a fost așa, dar acum noi am găsit liber. În Koh Tao foarte puțini turiști, mi-a plăcut foarte mult pentru că era liber, plajele erau mult mai sălbatice, mai neîngrijite pe alocuri, dar mie îmi place asta, nu îmi place aglomerația, nu îmi place ca plaja să fie plină de oameni și de scaune. Înțeleg că sunt oameni care preferă asta, dar na. E bine că sunt locuri pentru toată lumea, dar după cum observați și voi, nu sunt multe persoane. Este ora 21:20, nu este foarte târziu, nici de vreme, dar este fix ora la care oamenii ar trebui să fie pe plajă, în club, să asculte muzică, nu la restaurant să mănânce. Motiv pentru care am ieșit ceva mai târziu, am vrut să văd cum arată viața de noapte, cum arată și viața de noapte în această parte. Așa că timp de, 5 minute, 10 minute, 15 minute, depinde de ce o să găsesc, o să explorăm această parte a insulei și noaptea și seara. O să ajungem în zona cluburilor, nu aici pe plajă, pentru că aici este ceva mai pustiu. Cu siguranță în oraș o să fie mai animat. Aici este mai family friendly, dacă vreți. Atmosfera este foarte, foarte plăcută. Se și lucrează, dar este perfect pentru relaxare. Nu știu exact pe unde am nimerit. În partea aceea, în față, ar trebui să avem orașul. Așa că am luat-o prin curtea unui resort, din câte îmi dau seama. Gata, am reușit. De obicei nu te întreabă nimeni nimic, poți să mergi pe oriunde, dar în cazul în care se întâmplă să nu ai voie să mergi printr-o zonă, eu mă fac că n-am știut și merg ca și cum aș cunoaște zona și aș fi de acolo. Iar în felul acesta oamenii nici măcar nu te abordează. Aici avem un centru comercial, dar este pustiu. Da, nu știu ce să zic. Sunt oameni, dar nu este haosul cu care eram eu obișnuit în Thailanda. Iar asta este bine pentru mine, să nu mă înțelegeți greșit, pentru că îmi place. Am dat peste această doamnă, în fiecare seară iau fructe de la ea. Îmi place acest mango care este crud. Hello, may I have one of this? Mango? Mulțumesc frumos! Mulțumesc! Sunteți în vacanță? Da. Vacanță plăcută! Prețul este cam mare raportat la prețurile corecte. Mango care este nici copt, nici crud. Este între. Acum că mi-a dat 70 înapoi. Până acum îmi lua 40 pentru un mango. Acum am plătit 70 pe 2. Este mai puțin. A fost mai darnică doamna în această seară. Revenim. Foarte multe scutere. Am petrecut 5 zile aici. Ne-am relaxat. A fost foarte frumos, dar este o zonă foarte scumpă. Acum înțeleg românii cu care m-am întâlnit și mi-au spus că Thailanda este scumpă.
Aici sau prin aceste zone super turistice, da, este scump. Mâncarea este așa și așa, adică aceste restaurante pe care le vedeți au mâncare ok, dar nu e mâncare autentică, nu au nicio treabă cu mâncarea autentică. Acum, din câte am observat în aceste zile, marea majoritate a turiștilor nu caută mâncare autentică, ia priviți, și-au luat amendă, au blocat scuterele cu lanțul pentru că au parcat neregulamentar. Așa că dacă veniți pe aici și vă închiriați scuter, ceea ce trebuie să faceți pentru că totul este scump, scuterul ar fi cea mai ieftină variantă pentru a te deplasa. Aveți grijă pe unde parcați și respectați regulile de circulație, purtați cască, ia priviți din nou lanțuri, în aici și cu amenda. Respectați pentru că veți plăti. Aici se joacă FIFA și avem și frunzulițe verzi. Nu știu cât de bine mai vezi mingea pe teren în acea încăpere. Am ajuns în zona mai animată. Aici avem ce alimentează cu apă sau descarcă apa. Aici, ok, este celebrul joc. Lovești cu mingea și trebuie să nimerești acel obiect de acolo, iar fata cade în apă. Aici este tineretul, pentru că 80% dintre persoanele de aici sunt sub 35 de ani, au sub 35 de ani. Chiar și așa, cred că se putea să fie mai aglomerat. Avem și un club rusesc, iar aici, acum, nu cred că este atât de târziu. Nu este nici 10 seara, totuși suntem și în sezon, în plin sezon. Ciudat, poate că ar fi trebuit să ies mai devreme, nu știu ce să zic. Aici doamna te ia la bătaie. Au ceva cu muzica veche, de fiecare dată, în majoritatea cluburilor se aude muzică veche, foarte, foarte veche. Cu toate că v-am spus, aici predomină tinerii. Nu mai rețin dacă v-am spus unde ne aflăm chiar în zona aeroportului. Este zona mai pentru tineri, în partea cealaltă, la mai Coconut Beach. Acolo era mai pentru persoanele care au copii, pentru că era ceva mai liniștită. Nu am văzut atât de multe cluburi și acolo mi-a plăcut foarte mult. Pe această stradă avem foarte multe saloane de masaj, ceva mai controversate, haideți să le numesc așa. Din păcate, cred că de un an de zile, cam așa, pe acest canal, de fiecare dată când încerc să prezint viața de noapte și lucrurile care se petrec noaptea, primesc penalizări. Vlogul este demonetizat. De fapt, toate vlogurile de pe acest canal filmate noaptea, cu viața de noapte, sunt demonetizate. Nu înțeleg motivul. De fiecare dată când am făcut contestație, nu mi s-a dat o explicație clară. Ba mai mult, mi se spune că promovez substanțele interzise, asta referitor la vlogurile din America, și nu este așa, pentru că din contră eu am încercat să prezint și chiar am reușit să prezint ce se întâmplă în momentul în care folosești aceste substanțe și că ajungi pe străzi și toate problemele care vin la pachet, dar nu, aceasta este explicația, acesta este rezultatul contestației, că promovez substanțele interzise. Nu o să le spun, nu o să le mai spun pe nume, pentru că da, o să demonetizeze și acest vlog. Nu știu unde am ajuns, m-am îndepărtat. Dacă tot am început acest canal vorbind despre faptul că am reușit să ne strângem peste 400.000 de oameni aici, haideți să discutăm puțin și despre ceea ce mă nemulțumește când vine vorba de acest canal de YouTube, care sunt problemele din spate pe care voi nu le vedeți. Și am început deja, fără să-mi dau seama, să vă povestesc mai devreme, toate aceste vloguri care prezintă realitatea dură, neapărat realitatea. Eu îi spun realitate pentru că în acest fel toată lumea înțelege, pentru că ce este realitatea în ziua de astăzi. Ați văzut și voi ce am prezentat în India, vlogurile din India. Dacă eu spun realitatea din Mumbai, spre exemplu, ei bine, realitatea din Mumbai nu este aceeași cu realitatea din Delhi și tot așa. Fiecare oraș este diferit, oamenii sunt diferiți de la țară la țară, dar înțelegeți ce vreau să spun folosind acești termeni pe care am văzut că
Acum îi folosesc mai toți vloggerii. Înainte nimeni nu folosea aceste cuvinte, dar acum este folosit ca pâinea caldă, așa că voi nu mai înțelegeți nimic, oamenii nu mai înțeleg nimic, pentru că toată lumea spune că prezintă realitatea, dar da, trecem mai departe. Vedeți și voi vlogurile respective și trageți concluziile. Inclusiv străinii am văzut că folosesc cuvinte pompoase, titluri pompoase, dar în momentul în care te uiți la vlogurile lor, nu arată nimic. Vorbesc în fața camerei și spun povești și cam atât. Da, mie nu-mi place să vorbesc despre un lucru fără să îl și vedeți, nu-mi place să vorbesc despre o anumită persoană fără să fie prezentă în vlog acolo unde se poate. Ei bine, această sinceritate și faptul că eu vă și arăt lucrurile despre care vorbesc mă costă foarte mult, pentru că vlogurile respective sunt demonetizate. Mai târziu am înțeles de ce o parte din vloggeri doar vorbesc despre anumite lucruri și nu arată nimic, pentru că în caz contrar primesc, cred, și ei aceeași pedeapsă între ghilimele. Noi nu o să ne schimbăm, pentru că așa vrea algoritmul sau așa vrea YouTube-ul, Facebook-ul și alte platforme pe care urmează să publicăm vloguri. Într-adevăr, vlogurile cu viața de noapte fac foarte multe vizualizări, pentru că la ele se uită, sunt urmărite și de persoane care nu sunt neapărat interesate de călătorii, dar pe acest canal 90% dintre vloguri, să știți că sunt demonetizate, eu nu fac niciun ban de pe urma lor, inclusiv vlogul din Dubai, cel mai urmărit vlog de pe canal, are în jur de 1,4 milioane de vizualizări și bani aproape de zero, pentru că a fost demonetizat. Nu vreau să mă plâng, și aici au blocat scuterele, dar vreau să vă spun motivul pentru care fac din ce în ce mai puține vloguri cu viața de noapte. Chiar și vlogul din Elveția, cel din, fiți atenți, până și vlogul din Napoli a fost demonetizat, după care am făcut contestație și, ca prin minune, acela a fost ok, în condițiile în care nu am arătat nimic în plus sau în minus față de vlogul din Elveția sau cel din Dubai, dar hei, asta este. Este trist că nu ai cum să intri în contact cu o persoană reală la YouTube în momentul în care faci o contestație și de cele mai multe ori în momentul în care contest ceva, primezi răspunsul în câteva secunde, AI-ul își face treaba, asta este. Aici este zona unde avem hotelul, vorbeam și de prețuri, vorbeam de multe, dar am sărit într-una în alta, pentru că sunt mai haotic în această seară. Spre exemplu, pe aici, la aceste restaurante, o porție de orez, de fried rice cu pui este în jur de 150 de baht, dar dacă e să cauți puțin, tot aici, în această zonă, găsești orezul la 80 de baht și este mult mai bun față de ce găsiți aici, mult mai bun și autentic. O să vă arăt imediat și zona, pentru că ne apropiem. Să știți că am filmat anul trecut un vlog de noapte aici pe care l-am editat, l-am pus pe canal, dar niciodată nu a fost publicat pentru că este demonetizat. Mă frustrează chestia asta, cu toate că nu ar trebui, dar este nedrept. Am fost în Soroca, am filmat un vlog în zona unde romii au acele case, acele palate, am interacționat cu ei. Un vlog foarte frumos și am fost demonetizat doar pentru că am folosit termenul dealul romilor. Nu pot să-i zic denumirea corectă, pentru că riscă și acest vlog, dar voi înțelegeți, cu toate că pe Google Maps locul, așa se numește, nu am inventat eu acel termen. Alți vloggeri au fost acolo și au făcut conținut identic și nu au avut de suferit. Aici este localul, unde mâncarea este foarte bună, ieftină. Green Bird este de nota 10. Mai avem și aici, am încercat și pe acesta. Este ceva mai ieftin, cu 10 baht, 15 baht la porție. Așa că în momentul în care prezinți lucrurile așa cum sunt sau așa cum le găsești tu la fața locului, să știți că ai de pierdut. Dar asta nu mă împiedică să o fac în continuare, pentru că așa sunt și nu o să mă schimb pentru că vrea X sau Y. Voi urmăriți și ați ales să vă abonați la acest canal de YouTube tocmai pentru că prezint lucrurile așa cum sunt.
Priviți ce fel s-au îmbrăcat aceste fete. Aici avem celebrul 7-Eleven. Intrăm și noi, nu că am vrea să cumpărăm ceva. Priviți ce coadă. Coada este până acolo în spate. Nu știu dacă o să cumpărăm ceva. Haideți să ieșim. Cred că v-am zis, vinul este foarte scump aici, berea ieftină. O să discutăm în următorul vlog mai multe lucruri și despre mâncare, pentru că începem în forță. În rest, alte probleme în decursul acestor 4 ani, nu cred că au fost. Da, mă enervează. Un alt lucru care mă enervează este că nu reușesc să pun în mod constant 2 vloguri pe săptămână. Sper că anul acesta să reușesc. Din păcate, pun 1 pe săptămână sau în loc de 8 pe lună, pun cam 5. 6 maxim, iar asta nu este bine nici pentru mine, nici pentru sănătatea canalului, nici pentru voi, pentru că vedeți conținut mai puțin. Sper să reușesc să reglementez acest lucru și o să încerc să vedem mai multe țări în decursul unui an. Asta ca o schimbare sau ca un cel pentru anul 2026. Vă spuneam la începutul acestei aventuri, la începutul acestui canal, că vreau să văd toate țările din lume. Ei bine, dacă rămân câte o lună de zile în fiecare țară, s-ar putea să împlinesc 90 de ani înainte de a termina țările, așa că va trebui să accelerăm puțin. Noi, în decursul unui an, ne întoarcem de multe ori prin țările pe care le-am mai văzut, cum este Thailanda. În Thailanda venim în fiecare an, în Italia mergem în fiecare an, în România în fiecare an și pierdem timp, nu-l pierdem pentru că nouă ne place să vedem aceste locuri, dar scopul final este să văd de toate țările. O croazieră ar trebui să facem și noi, pentru că nu am experimentat asta. Antarctica ar fi interesantă, dar este foarte scumpă. Acum, dacă aveți sugestii pentru vloguri viitoare, pentru 2026, puteți să le lăsați în comentarii sau să-mi scrieți în privat pe Instagram. Dacă vreți să vedeți în continuare seria de vloguri cu români pe care am făcut-o în 2025, să-mi scrieți în funcție de ceea ce vreți. O să încerc să mă axez mai mult, nu că o să fac doar vloguri cu român sau doar vlogurile pe care vreți voi să le vedeți, dar o să încerc să țin cont. Eu oricum o să filmez și o să merg prin locurile pe care le am în minte, dar o să țin cont și de părerile voastre. Un alt lucru pe care vreau să îl fac, încă nu este bătut în cuie, o să văd până la sfârșitul lunii sau până la sfârșitul lunii viitoare. Vreau să deschid un al doilea canal doar cu mâncare, unde să prezint mâncarea pe care o mâncăm, pentru că mâncăm în foarte multe locuri interesante, foarte multe locuri frumoase, mâncare tradițională, autentică și nu numai. Și este păcat pentru că aceste imagini, eu filmez din când în când, dar imaginile nu au loc în vlog, pentru că dacă ajung în India, la Templul Șobolanilor și fac un vlog despre asta, nu știu cât de bine s-ar încadra masa de la restaurant sau de unde mâncăm noi. Nu știu dacă cineva ar vrea să mai mănânce imediat după ce a văzut așa ceva, așa că să fiți cu ochii pe Instagram, pe Facebook. Acolo o să anunț cum se numește canalul, o să pun linkuri către el pe YouTube, dar momentan mă gândesc doar, poate când o să public acest vlog o să găsesc și eu un nume pentru canal, pentru că aici este problema cea mai mare. Nu știu cum să-l numesc și v-am zis, o să fie un canal doar cu mâncare, unde vedeți ceea ce mâncăm. Cred că maxim o să vedeți cazările, ceea ce mâncăm și restaurantele. Nimic mai mult. Așa că o să fie interesant doar pentru cei ce sunt pasionați de așa ceva. Acum că v-am spus și lucrurile care m-au deranjat în toți acești ani de YouTube, pe lângă, bine, nu știu dacă m-au deranjat, dar am uitat să vă spun, v-am tot spus, pe lângă sutele de reclamații pe care românii noștri mi le-au făcut la poliție în diferite țări, Singapore, Grecia, Dubai și tot așa, Israel. Știți voi, pentru că sunt sigur că ați urmărit vlogurile. Dacă ați rămas până acum să ascultați ceea ce spun, înseamnă că ați urmărit toate vlogurile. Pe lângă asta, canalul a mers și merge foarte bine, neașteptat de bine. Pentru noi este extraordinar, pentru că facem ceea ce ne place, fac ceea ce
îmi place și este maxim pentru mine. Încă o dată vreau să vă mulțumesc pentru asta. Lucrurile de care vorbeam mai devreme, cele negative, să știți că reprezintă maxim 5% din tot ce înseamnă acest canal. Restul sunt doar lucruri pozitive. Experiența este una de care îți aduce aminte cu plăcere, chiar și experiențele din Ucraina, din Rusia, din Israel, din Palestina, de peste tot, din toate locurile grele, chiar și din acea mahala din Egipt, care a fost șocantă pentru mine și nu numai. Templul Șobolanilor, Varanasi, și nu pot decât să vă mulțumesc vouă pentru că fără voi toate aceste experiențe nu ar fi fost posibile. Vă sunt recunoscător pentru asta. Chiar și celor care mă criticați, vă mulțumesc pentru că vă uitați până la urmă, din nou tinerele, vă uitați până la urmă la vloguri pentru a mă critica, iar asta mă bucură într-un fel pentru că petreceți timp sau, pierdeți timp din timpul vostru prețios pentru a urmări ceea ce am făcut eu greșit din punctul vostru de vedere, dar faptul că vă țin în fața ecranului pe mine mă bucură și vă mulțumesc pentru asta. Așa că să înceapă 2026 în forță, cu energie, pentru că ne-am încărcat bateriile, așa că rămâneți aproape. Dacă încă nu ați apăsat butonul subscribe, dacă nu v-ați abonat la acest canal de YouTube, vă rog să o faceți, pentru că mă ajută, știți asta, este gratis. Vă mulțumesc pentru tot, vă sunt recunoscător și ne vedem data viitoare într-o nouă aventură. Până atunci, eu vă spun numai bine și abia aștept să mănânc acest fruct, pentru că mi s-a uscat gura.